Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi vom măsura caii putere la M6. Într-o seară, după ce am urmărit o liniuță între BMW-ul alb 335 diesel de 500 de cai și Audi TT RS de 400 de cai și evident a câștigat BMW-ul, am stat de vorbă cu unul dintre cei care a turnat break-ul și mi-a spus că pe dyno-ul lui toate mașinile M5 și M6 V10 au avut maxim 450 de cai în loc de 507 cât aveau la carte. Intrigat, i-am spus că vreau să vin și eu într-o zi să-i măsurăm. Zi și făcut. Am ajuns la VPP Performance și am pus-o pe dyno. A fost prima oară când am măsurat caii putere la o mașină și chiar eram curios cum se face exact. Prima dată se asigură bine mașina ca să nu fugă stânga-dreapta sau în față, pentru că în spate nu are cum că se bagă în mașarier. După ce mașina s-a asigurat bine, începe măsurarea cailor putere. Aceasta constă în accelerarea într-o singură treaptă de viteză. După această accelerare, urmează o decelerare treptată cu motorul la relanti, prin care se măsoară pierderea de cai putere datorită transmisiei, adică planetare, grup, cardan, rulmenți, cauciucuri. Se măsoară, bineînțeles, caii putere la roată, prin faptul că mașina învârte aceste role conectate la calculator. Iar apoi, datorită faptului că s-a măsurat și pierderea prin transmisie, se calculează puterea motorului. Este nevoie de o foarte bună răcire când se face acest test, precum și de un aspirator pentru gazele de eșapament, pe care le puteți vedea aici. Rolele fac un zgomot infernal, de aceea se folosesc căști de protecție atunci când se face testul. Am măsurat caii putere și cu devierea de evacuare și fără, și diferența este doar de 3 cai putere. Care a fost rezultatul? Mă așteptam ca mașina, având 11 ani vechime, să aibă ca și celelalte testate de VPP, tot cam 450 de cai putere, sau chiar mai puțin, mai ales că eu întotdeauna pun benzina cea mai ieftină, adică de 95, datorită faptului că nu simt absolut nicio diferență de putere. Diferențe între tipuri de benzină probabil există și vă aștept pe voi să-mi spuneți aici pe YouTube părerea voastră despre cea mai bună sau cea mai proastă benzină pe care ați folosit-o, iar eu promit să vă citesc toate comentariile. Deci cu benzina cea mai slabă pe care am folosit-o, rezultatul a fost de 470 de cai putere, după cum puteți vedea și în grafic. Și săptămâna viitoare voi face un plin cu cea mai bună benzină din România și aștept recomandările voastre la comentarii ca să vedem împreună exact diferența de cai putere între diverse sortimente de benzină. Din experiența sa, Cătălin, VPP, mi-a spus că mă pot aștepta la o diferență de 15 cai putere cu benzină mai bună. Și chiar o să vedem dacă este așa săptămâna viitoare, când o să măsor din nou cu o benzină mai bună. Tot testul a durat vreo 10-15 minute și a costat 50 de euro, pe care i-am achitat ca orice client, acest material fiind experiența mea personală, nu este un material plătit sau sponsorizat. Dacă doriți și voi să vă măsurați caii putere la mașină, aveți detaliile de la VPP Performance aici, mai jos. Cam acesta a fost mini-vlogul de astăzi, vă salut și ne vedem mai jos la secțiunea de comentarii, unde, după cum știți, sunt foarte activ. Bye! Everything we want.